Bună ziua, dragii mei prieteni! Încă din vară am creat o mulțime de decorațiuni extraordinar de frumoase pentru Crăciun. Acum, în scurtul timp care ne-a mai rămas până la Crăciun, aproximativ 2 săptămâni, o să începem să le adunăm în povești frumoase. Astăzi o să încep și o să fac o decorațiune extraordinar de frumoasă, elegantă, cu stil și de foarte bun gust, Crăciun alb. Cum vedeți, am început prin a pune această coroniță pe perete, care va trona deasupra decorațiunii noastre albe. Am așezat un lac, care nu este altceva decât o oglindă, să simbolizeze acel petic de lac unde copiii se duceau să patineze, singura distracție deosebită a copiilor, patinatul și săniușul. Iar acum pe această oglindă vom aranja toate decorațiunile noastre albe. Vom începe cu brăduții, bineînțeles. Decorațiuni albe, totul alb. Ce ar fi Crăciunul fără un îngeraș? Fără copii pe sanie. Asta este singura pată de culoare, de fapt, din decorațiunea noastră, căciulițele lor roșii. Un grup frumos de globuri albe cu funtiță ca să simbolizeze bulgării de zăpadă. O să-i fixez eu mai bine. Sigur. Trebuie să-i lipesc globurile între ele. Bineînțeles, avem nevoie de o lumânare care să intre în atmosferă. Această decorațiune superbă pe care am primit-o de la o persoană foarte dragă care se află foarte departe, sora mea. Un cerb frumos, alb, bineînțeles Moș Crăciun alb, pe care l-am turnat cu dumneavoastră în Ipsos și am făcut mai multe variante, și roșu și galben îmbrăcat, dar pentru că decorațiunea noastră de astăzi este albă, îl vom folosi pe acesta alb. Toată decorațiunea să fie integral albă, extraordinar de frumoasă, v-am spus. Am și o frumoasă steluță cu multe colțuri albă și, bineînțeles, nu va lipsi un brad. Nu am un brad alb, dar am un brad care l-am împodobit numai și numai cu decorațiuni albe. Aprindem toate decorațiunile noastre acum, și lumânările și brăduțul, să fie toate luminate. Bineînțeles, ninsoare din belșug. O să acoperim totul cu zăpadă artificială, ca un vis de iarnă alb. Totul alb.
Dragii mei prieteni, vă doresc un Crăciun fericit!